Conținutul de self-improvement de pe internet este un conținut pe care mai multe persoane ar trebui să-l vizioneze. Însă, nu tot conținutul de acest gen te ajută cu adevărat. Acest tip de conținut creează adesea iluzii consumatorilor. Uneori nu este vina conținutului, ci a celor care îl vizionează, pentru că nu îl înțeleg pe deplin. Salut, sunt Costi, am 15 ani și pe acest canal vorbesc despre astfel de subiecte. Iar astăzi vreau să discut despre self-improvementul de pe internet și cum te poate păcăli dacă nu știi să-l consumi corect. Trebuie să înțelegem faptul că a consuma conținut de tip self-improvement nu înseamnă a fi disciplinat. Poți să te uiți la 100 de clipuri de acest gen, dar să rămâi la fel. Creierul primește aceeași doză de dopamină și când se uită la conținut de dezvoltare personală și atunci când chiar e disciplinat. Iar aici intervine problema. Trebuie să punem în practică ceea ce vedem pe internet, nu doar să consumăm. Degeaba ne uităm la 100 de clipuri de dezvoltare personală dacă stăm în pat ca niște lepre și nu facem nimic. Da, e important să consumăm conținut de acest gen, să ne informăm, să știm ce să facem. Dar nu trebuie să devină o rutină. Căutăm un videoclip care să ne ajute atunci când chiar avem nevoie, când ne simțim blocați. Continuând să ne uităm la conținut de self-improvement fără să ne punem pe treabă, vom intra într-o buclă, o rutină, chiar mai rea decât cea în care stăm pe TikTok. Conținutul de tip self-improvement ne creează o iluzie și ne ascunde adevărul, ca orice alt conținut de pe internet. Cei care postează videoclipuri de acest gen îți spun că trebuie să te trezești la 5 dimineața, să faci un duș rece și alte prostii de genul. Bine, nu toți, evident, dar majoritatea asta fac. Sau există clipuri de alea motivaționale cu muzică dramatică pe fundal și footage anime în care un AI îți spune cele mai mari prostii concepute de umanitate. După cum spuneam și săptămâna trecută, internetul te poate păcăli foarte ușor. Îți schimbă percepția despre viața reală, iar pe internet lumea se postează în cele mai bune ipostaze, fără să-și arate și partea negativă. Așa e și cu acest tip de conținut. Nimeni nu-ți arată progresul, doar rezultatele. Nimeni nu-ți spune cât de greu este, cât de mult trebuie să eșuezi pentru a învăța, de câte ori trebuie să cazi pentru a te putea ridica. Și cel mai important, nimeni nu-ți spune că drumul spre o viață de succes nu e un drum drept. E cu rucușuri și cu coborâșuri, cu mici victorii și cu eșecuri. Când vei înțelege cu adevărat ce înseamnă dezvoltarea personală, atunci vei putea să-ți începi drumul spre o viață de succes. Săptămâna trecută vorbeam despre cum nu trebuie să te schimbi pentru validarea celor din jur, iar acum vreau să discut despre cum nu trebuie să începi să te dezvolți doar pentru a le arăta celorlalți cât de bun ești. Trebuie să o faci pentru tine. Dacă începi să te concentrezi pe dezvoltarea personală doar pentru a te lăuda, motivația și disciplina vor dispărea odată ce lumea din jur va uita de tine. Cea mai mare prostie pe care poți să o faci este să te dezvolți pentru a te lăuda. Nimănui nu-i pasă cu adevărat dacă tu mergi la sală, dacă mănânci sănătos, dacă citești. Da, e foarte posibil să fii respectat dacă ești disciplinat, dar nu respectul celor din jur trebuie să fie combustibilul tău, ci dorința de a te dezvolta, de a te schimba, de a-ți întrece versiunea din trecut. E important să ai persoane în jur care să dorească să se dezvolte și să vă ajutați reciproc, învățând împreună. O putem face și singuri, dar ne poate ajuta să avem oameni aproape, în care să avem încredere. Iar acum vreau să vă dezvălui adevărul despre dezvoltarea personală. Un adevăr destul de logic și simplu. A fi disciplinat nu înseamnă să te trezești la 5 dimineața, să faci un duș rece și să alergi în pădure. Disciplina e un program, un set de reguli, un ciclu care se repetă. Trebuie să-ți creezi un sistem pe care să-l respecti chiar și atunci când n-ai chef. Iar cel mai important este să o iei treptat, cu pași mici. Să nu faci totul dintr-o dată. Gândește-te așa, dacă progresezi 1% în fiecare zi, într-un an poți progresa 365%. E foarte mult. Încă un lucru de reținut ar fi faptul că drumul către o viață disciplinată nu e drept. Vei avea și zile bune și zile proaste. Zile în care vei avea chef să faci multe lucruri și zile în care îți vei dori să renunți. Dar trebuie să rămâi consistent și să nu renunți. Adevărul este că oricât de multe videoclipuri de tip self-improvement ai viziona, niciodată nu te vor ajuta. Dacă nu încerci să faci o schimbare, e degeaba. Eu și ceilalți care fac conținut de genul putem să-ți dăm sfaturi, teorie, dar fără practică e în zadar. Eu pot să-ți dau scânteia, dar tu trebuie să aprinzi focul.